Salutare tuturor, aici Cosman și bine m-am găsit la primul episod din Minecraft de pe acest canal. Și aici avem un ursuleț gay și un polițist în conversație. Alerganii, polițist. Mamă, Care este frică să intri pe da, Minecraft. să teme. Ca să nu... Hai pe niciuna. Vezi Hai 5? pe- Nu, 5? Hai pe 5. nu mai am loc. Nu merge. Hai pe 6. Am intrat, Hai pe cred. 6. Afa, dacă ies. 18? 18? Am intrat. Bine, bă. A, da. No, fuck. L-a schimbat. Ui, dar sunt kituri aici? Da, trebuie să ți cumperi cu bani. Fător. Și jucăm pe serverul lui Zezandrei pentru că suntem prea săraci ca să avem un comp premium. Un mesaj pentru prietenul nostru Mandache. Care îi dăm coaile în gură cu dedicație. Va Dragan, ai un mesaj pentru Mandache? Deci o să-i fost ca unul mâine. E șarcă. Caut de jumătate de oră în fund. Pentru Sam. Nu, da, sunt 3 chesturi pe mapa asta. Da. A, uite pe 3. Mateus. Eu am ajuns la o căsuță din aia unde sunt iteme bune. Suța noastră. Și nu mai am viață. N-am biet. Am blocuri. Am chestplate cu Protection 3. Bă, da. Uite, am shield sau mi se pare? What the fuck? Bă, da, fii atent, toporul de fier dă mai mult damage decât sabia cu sharpness. Unde e ăla? Vină coace. What? Este unul aici. El e tușa, mă, așa-l cheamă, tușa. Ai ucis? Da, Ah, fuck. a murit săracul. Tușa. Mă, ce mă fac? Că uite, ăsta are power 3, mă fute. Da, m-a lăsat lău ăsta. Lău. Ba, dragane, polițist. Hai să punem așa. Eu cred că ajung în mijloc, dacă nu o fi ajuns altcineva înaintea mea. 2, Alex 1, 2. Alex Fantu. Mihai. Am ajuns mijloc. Hai, Constanța. Și nu mai este nimeni. Să pe... Ești în mijloc? Hai să vin și eu, dacă aș avea blocuri sau blocuri, aveam și un bloc. Uite, diamante cu aia. Dacă vrei, vine eu după tine cu un chestplate Bine, Protection 4 pentru tine. bine. A, uite la aici pe domnul Benny. Bine. Bro. De fapt era Bernie. 4. Cum ai venit una? 1. Bani. Unde este? Am. Mamă, ce full este? Twist sau cum îl cheamă? Tu mă. El e tu mă. Tu, mă. Ia uite cum mă bate tu mă. Sau nu. Da, bine. Bine, să ceam. Mai este unul. Să bate Nu mai bala. zis să cea mă. Nu le dăm identitate. Nu le dăm identitate aici. O să- O mai venit unul, bă. Cos. Mihnea. Mă, de Ce faci, Mihnea? Mihnea. Bă, ce naiba, nu am hack. Bă. Aia, Deci full nu. protection. Am aștept noi doi. Nu faci un gest frumos pentru mine? Așa ca de... Ai zis un gest? Da. Deci bătaie, da. Ce pula în giu, Stai, relax, găsești și un arc cu power 5. Da. Am pus lavă! Am dat că Precis. vorbești singur pe grup clasic. Zic că filmăm. Îți vezi ce gelos să-l facem. Îți vezi ce gelos e. Skywars. Ce? Hai să ceam. Vrei să ne batem chiar? Suntem furii. Tu te pui cu mine? O să-ți mănânc coaile. Tu ești tu pe server? Pe server, doamne. Uite, o să te teme aici. Pe ce? E 1.9? Nu. Deci pe 1.9? Pisnic. Dar nu cred că... Nu cred că ai cum să te bați cu mine ca și cum ai fi în unul nou. Sigur? Nu știu, adică așa ar fi normal. Dacă am vin în mijloc, lasă-mă să dau un hit, acum. Mă omor. Pierdem timp din video, ce? Mai măcar ce split.
Nu, n-am ce spune. Stai, alea. Clar. Eu văd cum e cu aia. Da, știi, e un bug. Adică... Da, am înțeles. E spus să-i? Poți să dau în tine? Da, spune. A, nu, e ca pe un mod. Hai mă, mă omor. Să te omori? Dar vreau să te omor eu. Ce Merge autorul bulangie. meci. Bine, bă, Cosman câștigă. Mulțumim domnului Stol. Mașina de cartofi. Să ia. Mașina Hai de... pe 21. A, e plin. 12. Nu, Am intrat. O, prea târziu. e spus lui Badra. Lui Badra, lui... Hai pe 14. I-am zis. Am intrat. What? M-am buguit și am intrat pe 15. A, poate ești. Nu am intrat pe 15. De fapt puteam. De fapt ești tu. 18. Vezi? Hai pe 18. Pe 18. Pe 18. Te văd. De fapt nu te Ai văd. intrat? Nu e. Da, ești lângă mine. A, intrat de aici. Ce gay. În sfârșit sunt Steve. M-a săturat să fiu Alex. 1, 2. Mă, tu. Băi, Badră. L-am întrebat Mandache dacă îmi face promovarii. Și Ce ți-a zis? mi-a zis, îți zic ție. Să-mi zici mie? Nu, frate, eu n-am calitatea lui. Eu nu sunt așa șmecher ca el. Pic, așa am zis. El are prieteni. Băi, ai spus că filmăm? Da, Ce ți-a zis? Ce zis? nu mi-a zis nimic. Nu mai văd ce zic. Îmi plâng. Bulangie ăștia, eu nu mă las mama să intru și ăștia Nu filmează. lasă știi. Nu intru neseară. Băi, mi s-a blocat, cred. Dau un CS, nu se deschide. Nu intru neseară. A, e lag. De seară. E lag fiindcă era să mi se dispară. Absolvent. Am dispar... Uai. Am dispăreau. Unde? Unde Apropo, Sălceanu nu a absolvit clasa, nu? Ce ești? Încă bulangie. intră la nouă. Nu, am aruncat tăi de pe unde nu trebuia, cred. Ai murit? Încă nu. Nu, n-am murit, Dacă am fac ajuns. poți spre tine. Am ajuns în mijloc. Și fac. În jur, n-am mai venit spre mine. Mă fac full protection. Păi dacă am avut ender pearl. Sigur. Vin acum și te aduc. Unde e ăla? Am căzut. Că mă- Uite! M-am omorât. Da, GG. Acum te uiți la mine. Unde ești? Aici. Aici mă te Fishball. Mă, dar ce pula mea? Mă dau înapoi. Sunt pap. Ai lag, sunt mulți player. Da, pe 29. Hai pe... Unde să mergem? Să sus, poate. 3. 3. What? Nu m-a băgat. Nici pe mine. 4. Nici 4. 4. 3. Nu 3. Nu. Au niciun. A draga nepoli. 19? 19. Am intrat. Și eu. Bun, intrat. Suntem la distanță de 1 în stânga ta. Mergem să-l velăm pe Da, ăsta? da, te-am văzut. Da, mergi să batem. Da, la ce God of War. Eu cred că îi zic lui Alexandru Toloi să facă ceva. Oi, să știi că adică la vârsta pe care o are și mentalitatea lui de copil, se descurcă foarte bine în vlog. Adică are calitate la videouri. Nu știu, părerea mea. Hai stalk, eu mi-am luat itemele, mă duc cu aici să-mi iau ceva. What the fuck, de la 30 de frame-uri mi-au aruncat la 60 instant. M-a dat unul jos. Mamă, ce nabă-s, frate. Acum bate eu. Acum nu mai cad. Răzbună-te pentru mine, stol. Bă, dar pe Unde unele e? mape am lag, pe unele merge foarte bine. Bă, biserică. Susțin. Biserică. Băi, cu dau o... Ce, cu dau cum vezi găinile. Dar de fapt nu le vezi. Oh, shit. Hai, șmecheră. Hai, că pe cu aia. Deci o făcut o mată. Răul. Mai săgeța. PvP-ul, cum ai violat PvP-ul? Urmărim aici duelul dintre cei doi. Serverul ăsta 3.9. E actualizat și pentru 1.9. Uite, bate acolo! Bă, ce the fuck? Tu dat înapoi? Bă, Dragan, mai ești? Vii tu? Ce?
Eu n-am mai Ești? Eu nu mai cred. Mică întreabă. Nu ai chef să... A, pe 21. Ăsta e ultimul meci? Penultimul, dacă o să pierdem așa rapid, o să fie penultimul. Dar nu te Hai, văd. batem acum, hai. Unde ești? Nu te văd. Lasă. Hristos să te ajute. Zo. Hop. Băi, mâine vin test la fizică? Aoleu. Și mâine trebuie să facem ceva la muzică, un proiect, nu știu. Oh, bă. Ce bună e aia de muzică, bă. Poți fi bună, Păi bună, e. Batalea? Că-i bag. E bună aia de muzică? Bunuț. E bunuță. Bună. Mapa asta îmi par și acum scot. Tu fac ce bine merge acum pe mapa asta, că sunt puține ceancuri și Ciuncuri. ceancuri. Un kill n-am făcut și eu. Mamă, cât de prost e asta, frate. Uee. Codat, scriu nu știu ce codat. Aaaa, sunt mort. Ba, dragan de polițist. LOL, nu cred, am scăpat în jumătate de inimă, am omorât 2. Bula. Mă, da, nu. Afa. Da, ce? Aș face poți prin mijloc, dar parcă văd că este un bulangiu care... Stor, nu știu. Zici că-ți bine. Da, tu ești la vină coace. Care mă? Atunci tu? Hai că fac și eu. Ba, dragane, polițist. Da, cred că asta o să fie ultimul meci, pentru că deja ne găsim și o să nu mai dureze până terminăm meci. Ui, care? De unde n-ai apărut ăsta? Spatele tău. Uite de unde a apărut, frate, că eu nu l-am văzut. Stai că îl bate eu pe tine. Acum, să spus dar bate. Promit că nu. Dacă promiți tu. Du-te dacă... Pișa m-aș pe seama. Când tu mă măti. What the fuck, ce sărituri ai făcut? Aaa, bula. Vede că fac parkour la viața mea. Ce vrei, mă? Nu auzi că tu ai, nu? Hristos? Ce vrei, mui? Ba, dragă, ne polițist. Dacă vreți cum spun, dacă vreți ca Mandache, a.k.a. Alexander să joace CSGO, apăsați butonul de like. Bine, hai, va fi cu voi. Fii atent. Aha, stai frățioar de-a meu. What? What? Sau nu? Ai văzut? Da, codat. Ai văzut? Este sonat. Lole, dă-i încolo, frate. Ce oameni pot fi ăștia? Cum, cât de nab să fii să joci cu fake? Zice acum ceva că se... Hai să mă jucăm unul că s-a fost scurt. Asta e ultimul. 27. Drag. Da, iar suntem la mare distanță unul de altul. Iar mori. Bate, câștigăm. Deci dacă vreți ca Alex Ender să joace CSGO, apăsați butonul de like. Dacă asta nu mică like, nu mă încearcă. Sau să muncesc aici, băi. Măcar am câștigat un meci în acest episod. Adică am bătut acolo 3-1 după altul. Mamă. Numai un profesionist în PvP poate face așa ceva. Fragment. Da. Cu zuni. Mă dă că e cu fuzunii. Eu am ajuns iar în mijloc. Deci dracu, că o stau cu... De fapt n-am ajuns încă. Polițist. De fapt am avut bulan și am ajuns. Om, tot să luăm săgeată. Dracu. Îs pe jumate Protection 4. Mai chit așa, ori 3. Ui, dar n-am să... Se trage. A, frate, n-am avut cum. Vin ăștia pe la spate și mă aruncă și și... Cum îl cheamă pe ăla? No Hex? Alpha. Hai, vedem ce faci Fishbowl și o să închidem episodul. Bă, da, așa stai. Doamne, coaie. Au, are Hex și ăsta. Păi ăla de mijloc mă omoră pe mine. Băi, să o știu cum asta. Mamă, și-o pus apa. Deci te beat. A, e Putea gata. să opresc apa. Oh, fuck. L-am ucis, ești prost, Da, au căzut, nu am mai avut timp să ducă spre apă.
Tip, uai. Hristos mori. L-am prins pe ăla. Încă un kill. Băi. Apoi Hai dacă să- ăla e și hacker și nu mai faci protection, e clar. De unde tipul ăla? Eu Nu știu, aici noi. Oh, ce mi se zice saltare? Lavă. Da, noi, eu pe mine m-a aruncat, nu are cum să fie nimic. Nu, ce tine mi se zice. Vezi că tipul ăla vine, dar nu știu dacă e ăla cu hack, vine unul spre mijloc acum. Dacă am Ender Horror, mă doare în ceacă. Vezi că din dreapta. Acum vine spre tine. Nu, nu, întoarce-te. Uite. Metiset. Nu cred că are hack. Mai sunt 3. Ba pe ăștia. Câștigă pentru noi, fish. Vezi că vine ăla din spate. Care vine? Mai sunt din spate? Stânga. Trebuie să Uite. Hai că deocamdată la n-ar treabă cu tine. Dă-l jos, dă-l jos. Aia e. Mamă, cât de OP sunt. Bine, bă. Bă, ce mă prinde ăsta? Mi-o dă la cioacă. Care pau? Mamă, ce mi-o dă. Mai ai cât mai ai. Ba, destul. N-am ca șumă. Hai să o fac. Adu-te o dai și dai. Nu are hack, că vă cheia knockback. O să mă duc să nu mijloc sau tot unul? Nu, e numai unul. Dar unde e hackerul, frate? Ești tu ăsta, dar nu văd hackerul. Nu cred că ăsta e. Dacă murit. N-are cum, sunteți Stă în trei. mijloc cu aia. A, dar nu, ăsta mi se pare că e hackerul. Ba nu, nu Nu, e. era. Vezi că ăla... O, nu cred. Nu Bă, cred. tu știi ce avea ăla? Ăla n-avea nici Ce chestplate, știa? nici papuci. Tony. N-avea nici chestplate, nici papuci ăla. Și era pe jumătate era. Wow, ce pulam pe Tony. Bulanul prostului. Ok, Ok, nume, o să cam ziceți atât episod. pentru acest episod. Subscribe O să Mandaki. aveți canalul lui Fishbowl în descriere și subscribe Mandachia Și a lui Ice. și Badragan e polițist. Ai Eu un mi- ninja diffuse. am intrat de greșeală pe meci, dar nu contează. Mi-a căzut microfonul. Pe ce am subscribe Mandaki, că merită. Și poate o să mai facem pe viitor niște colaborări. Calitate maximă. Mandaki. Colaborare cu Mandaki vrem. Fă tu finalul, domnul polițist, că știu că-ți place. Dați un like. Așa. Asta e important. Și un post scăzut la purtare. Abonați-vă băieții că merită. Mai ales la Mandaki. Baftă lume.